De actele normative ale Comisiei de legislație în vigoare. Deci, ca rezultat al înstrăinării activelor imobiliare și nu doar a oficiului, lucruri despre care noi am raportat aici în comisie, au acumulat lichidități în valoare de circa 300 de milioane de lei, care se află pe depozite bancare. Comisia Națională, pentru a proteja eventualele scenarii despre care vorbiți, acum două luni a reușit să blocheze toate conturile de depozit și acum noi avem capacitatea de a controla orice operațiune care se face pe conturile acestor. Lucrul la care vă referiți și lucrul care deranjează și comisia, dar și în special asigurații, este faptul că ASITO se eschivează prin diferite metode de la onorarea obligațiunilor sale în calitate de asigurător. Ei încearcă în orice clip să nu plătească despăgubirii. Comisia depune eforturi colosale pentru a impune. Numai anul acesta noi am făcut la ASITO două controle complexe la capitolul protecția drepturilor consumatorilor. Și mai există. De ce există? Vă spun. Pentru că aplicarea, așa cum dacă unii organi cer de la Comisia Națională, aplicarea sancțiunii capitale de sustragere a licenței sau de declararea a insolvabilității acestei companii, în primul rând, va lovi în clienți, nu în acționariat. Așa de altfel cum s-a întâmplat la Eurosigur, lucru care a fost pomenit aici de către domnul deputat. În momentul în care